Gloria Vișan? Ai memorie, mă? Are, mă. Dați poliția din Prahova. Accident soldat cu pagube majore și poliția nu vine de un sfert de oră, se așteaptă. A fost sunat și la poliție și ei tot nu vin. Și că să vină platforma auto. Ei nu au nicio treabă. Deci, mai mișcă-te și în partea asta. Și în partea asta și în partea asta. Filmează, bă, cozile de mașini, mă. Da? Cozile de mașini de acolo, mașini. Uitați coadă de mașini. Bă, vede mama, puii mei. Dă-te așa. Băi, mă duc și eu să mă filmez, mă vadă mama acasă. Mamă, vedeți? Farmează și, bă, și pasatul tău, combinația. Da, uite. Bă, de să mai sunt și combinația. Dar de să rămână. Bă, deci ce părere ai, mă? Deci să vină să... Deci să faci un accident de asta, să zică poliția.